având în vedere că e aici, trebuie să știe și cu caietul, nu? Sabina Nicotro, aia e. Așadar, Alexandra Teslovan, unul dintre numele de care vom mai auzi, deoarece pare că s-a legat o poveste acolo cu preparatorul M-Sport pentru ceva evoluții în campionatul mondial de raliuri. În dreapta sa un vicecampion național absolut de raliuri, Sebastian Barbu. Așadar, viitorul și experiența care se leagă în aceeași mașină de concurs. Dacă pe doamna Cimpoieșu am aici alături de noi, o rog să ne prezinte dânsa pe cine vede. Mai departe, Peugeot 208 R2 pentru ei. Ei bine, cu o mașină